Salutare tuturor și bine ați venit la primul episod al podcastului Business and Pleasure. Eu sunt Mirela Oprea și începem astăzi un drum pe parcursul căruia vă propun să aflăm informații și experiențe din partea unor oameni de afaceri care au reușit chiar aici, în Prahova, lângă noi. Primul meu invitat este Mihaela Berteanu, director zonal al Campion Broker de asigurări și manager la Mariat Serv, dar o femeie de afaceri de la care eu personal am avut foarte multe de învățat. Ea are niște povești de viață și o experiență de business absolut fascinante și vă invit chiar acum să vedeți experiența ei. Vreau să întreb dacă urmărești podcasturile, pentru că acestea au devenit în ultima vreme o sursă de informație așa pentru multă lume. Nu le urmăresc. Nici eu nu le urmăream până acum câteva luni, dar mi-am dat seama că învățarea e așa un mod continuu un lucru pe care trebuie să-l facem în mod continuu și poate nu avem tot timpul acces la cursuri sau poate nu ne place să citim cărți, cum e de exemplu Mihai, care e mult mai atent la partea asta de vizual, de auditiv și așa că m-am gândit să fac și eu un podcast despre business. Și m-am gândit la tine pentru că ai fost așa una dintre persoanele care mie mi-au dat un imbold când m-am apucat de afacerea asta. Ai fost așa foarte sinceră și, nu știu dacă dură e neapărat cuvântul, dar, cum să zic, suficient de dură cât să dau seama că, băi, hai, lasă vrăjeala și apucă-te de treabă. Și, în primul rând, voiam să te întreb pe tine cum te-ai apucat de business și când? Când m-am apucat eu de business, cred că m-am apucat de business, deși în calitate de salariat, am tratat tot timpul jobul ca pe propria mea afacere. Am fost foarte asumată în toate joburile pe care le-am făcut de-a lungul timpului, până când am luat decizia să devin antreprenor. Aș putea să spun că nu am ales eu să devin antreprenor, cumva antreprenoriatul m-a ales pe mine și cumva pinsă de bărbatul meu. Pentru că în momentul în care am născut cea de-a doua fetiță, fetița cea mare avea deja 8 ani și îi oferisem foarte puțin timp în calitate de mamă în relația cu ea, pentru că fiind foarte responsabilă în activitatea pe care o desfășuram la locul de muncă, alocam tot timpul acolo, eram conectată tot timpul acolo, iar acasă eram decât un oaspete. Și în momentul în care a venit pe lume cea de-a doua fetiță și am stabilit că este momentul să reîncep activitatea, Costin a fost foarte ferm și a spus: tu nu știi să faci diferența între salariat și antreprenor, motiv pentru care tu nu ai ce să mai cauți ca și salariat. Singura soluție este să poți aloca timp și pentru tine și pentru copiii noștri, este să ai propria ta afacere, pentru că atunci vei stabili ce să faci tu cu timpul tău. Și așa pot să spun că m-a ales antreprenoriatul pe mine, pentru că am spus da, haide să încercăm și... Și ai avut mai mult timp după aia? Nu am avut mai mult timp, o perioadă de următorii 10 ani, ca să spun așa. Nu știu ce înseamnă mult puțin 10 ani. Acum mi se pare că a trecut foarte repede perioada de 10 ani. Dar am putut să decid pentru timpul din viața mea. Am putut să aloc timp de calitate și să iau decizii atunci când era nevoie de prezența mea în mediul de familie. Și asta m-a ajutat foarte mult. Pentru că am deținut controlul pentru timpul din viața mea. Și cred că antreprenoriatul, oferă această libertate de a decide ce să faci cu timpul tău. Asta a fost unul dintre motivele pentru care și eu am plecat la drum pe drumul ăsta de antreprenoriat, tot împinsă de la spate de Mihai. Tot așa, când copilul avea aproape 2 ani și nu știam dacă să mă duc înapoi la muncă sau să încerc să-mi găsesc eu un drum într-un business și am ales drumul ăsta din business. Care a fost primul tău business? În zona de echipament de protecție a muncii, aveam experiență în acest domeniu, experiență din 1994 și până în anul 2003. Deci am lucrat ca și salariat. Acolo am fost printre primii salariați și am pus umărul în dezvoltarea business-ului și am învățat toți pașii
Am avut încredere și nu eram un începător în acest domeniu. Eram în poziția de consultant în zona echipamentului de protecție a muncii și nu m-am temut să duc mai departe această viziune de business. Singura temere era că nu știam cum să o fac asumat din punct de vedere al antreprenorului și în momentul în care am decis că urmează să fiu antreprenor, am știut că diferența între, sau am învățat, da? Și chiar o experiență neplăcută avută la vechiul loc de muncă m-a făcut să înțeleg că antreprenorul trebuie să fie foarte asumat în ceea ce face, că diferența între el și salariat este că salariatul își asumă jobul pe care îl face și îl interesează venitul cu care pleacă de la serviciu. În schimb, tu ca antreprenor îți asumi profitul și pierderea. Și atunci, dacă înțelegi acest lucru și ești asumat, ai grijă și faci lucrurile în așa fel încât firma să aibă profit și nu pierdere. Și ai spus că ai făcut ceva la care te pricepeai cumva, adică asta ai făcut. Da. Cred că e un lucru pe care toată lumea îl spune, să te apuci de un business pe care îl știi cât de cât, adică nu te apuci. Așa este, pentru că ceea ce știi să faci bine, există posibilitatea să excelezi în aceea zonă și să ajungi să faci foarte bine. Da? Să te apuci să îți dezvolți un business acolo unde nu știi nimic. Asta nu înseamnă că nu ai posibilitatea să ajungi, dar privești lucrurile acolo cumva din prisma investitorului. Dispun financiar și investesc ca să cresc o afacere despre care nu știu eu punctual cum să o fac, dar studiile arată că este o afacere care aduce foarte mult profit. Și poți să faci și acest lucru, dar dacă vrei în calitate de antreprenor să dezvolți tu business-ul, atunci cred că ești în avantaj dacă faci un business unde deja calitatea ta de consultant, de specialist, de expert, acum nu toată lumea poate să înceapă un business când devine consultant. Și mai departe, business-ul tău a început să meargă? Da, a fost foarte greu și foarte frumos și provocator la început, pentru că nu aveam nimic decât dorința și știința ca să fac aceste lucruri. Nu aveam nici măcar un leu să fac acest lucru. Mai mult de atât, aveam nevoie de a mă deplasa la clienți și nu aveam nici măcar permis de conducere. Și fetița cea mică avea atunci 1 an și jumătate, încă o alăptam, nu avea cine să stea cu ea. Și atunci ce puteam să decid decât soțul meu să-și dea demisia de la locul de muncă ca să nu mai avem niciun venit. Am rezolvat problema. Am acceptat că o să ne fie foarte greu, însă aveam încredere că pot să fac acest lucru, încrederea aceea care îți vine, nu știu, de la divinitate, fă că acum este momentul. Și am început să merg pe teren cu copilul la sân, îl alăptam în mașină, îl predam soțului în brațe și mergeam la clienți, îmi prezentam oferta. Partea frumoasă a lucrurilor e că primeam comandă, ieșeam pe ușă, însă nu aveam bani să-mi onorez comanda. Și atunci părinții soțului meu au fost cei care ne-au dat suport. Onoram comenzile și ne cream capital. Ți-e greu și acum când te gândești, da? Acum mi se pare imposibil, nu știu cum a reușit. E așa un pic de inconștiență uneori când te gândești ce ai făcut. Adică acum mai face? Dacă... Da. Acum știi rezultatul? Face parte din... experiența pe care o... Din rădăcinile mele și din integritatea mea să o iau de la capăt de câte ori este nevoie în viață, pentru că îmi doresc să fiu fericită. Și atunci când simt că nu sunt fericită, focusul este pe rădăcină. De ce nu sunt fericită? Ce se întâmplă? Și sunt dispusă să rup rădăcina, dacă indiferent în ce direcție se întâmplă acest lucru, să rup rădăcina și să construiesc de la capăt. Dacă nu pot să repar și dacă înțeleg că este o cale greșită. Și atunci, da, dacă aș înțelege că businessul pe care l-am acum este împotriva principiilor mele, mă distruge și nu mi-aduce fericire, da, aș lua-o de la capăt.
Ăsta e un lucru pe care l-ai învățat așa în timp sau așa ai fost cumva dintotdeauna? Cred că este un amestec de experiență și nativitate. Și ai luat-o de la capăt și cu alte business-uri, adică nu te-ai oprit? Nu am luat-o de la capăt cu alte business-uri. Trecând printr-o perioadă, în momentul în care eu am rămas acasă cu fetița cea mică, conjunctura a fost că firma la care a lucrat a intrat în faliment. Ok. Da, a ieșit din piață. Și a fost o perioadă în care eu nu am avut niciun venit. Mai mult de atât, niciuna din fetițele mele pe care le am, nu am luat bani de la stat pentru creștere copil. Adică a fost un om care, mentalitatea mea a fost că eu trebuie să găsesc soluții pentru viața mea, nu să mă bazez pe cineva. Și așa au mers lucrurile. Nu am făcut nimic ca să nu primesc bani pentru creșterea copilului. Prima fetiță am refuzat să intru în creștere copil, am născut-o, după 3 săptămâni m-am întors la treabă. Iar cea de-a doua fetiță, firma încheindu-și și nemai fiind în piață, am născut, lucrurile s-au dat peste cap în totalitate și am avut această experiență de viață care m-a ajutat de-a lungul timpului foarte, foarte mult. Și atunci am mai trecut prin momente în care nu am avut nimic și mi-a fost foarte greu și am învățat foarte multe lucruri și am știut să mă bucur de timpul acela petrecut cu familia și de puținul acela pe care l-am avut în familie la acel moment și de suportul familiei și celor mai apropiați. Și atunci, în momentul în care am luat decizia cu haide să avem nimic ca să avem timpul de care avem nevoie să facem ceva, mie nu mi s-a părut o responsabilitate foarte mare. Okay. Pentru că îmi mai asumasem astfel de etape în viață și știam să le gestionez. Motivul pentru care am decis să îmi doresc și să îmi asum și alte business-uri au fost tocmai acele experiențe trăite în urmă, când, deși faci tot ce poți și tot ce știi într-un anumit loc de muncă în viața ta, viața te poate duce într-o întorsătură unde pierzi tot. Da. Avem pandemia de anul trecut care ne arăta foarte bine că, indiferent în ce poziție suntem, se poate întâmpla ceva care să ne modifice crucial tot ce avem în viață. Și pe principiul acesta, eu am spus că niciodată nu o să mai accept să am un singur plan pentru familia mea. Și atunci mi-am asumat planul B. Primul a fost după A, planul B. Mi-aduc aminte, anul trecut, iartă-mă că te întrerupt, anul trecut sau, mă rog, un an și jumătate am fost noi la un workshop al Anchei Gheorghiu și spuneai atunci că ai planul A, B, C, pentru că ai trecut prin atât de multe experiențe încât nu ți se mai pare niciodată suficient, adică nu te mai simți niciodată cumva în siguranță, așa, că o să treci peste. Exact. Și acum, practic, tu ai câte business-uri? Sau familia ta? Sunt 3 și un al 4-lea copiluț, așa, mai... Deci să zicem, în continuare cea de... Sunt 2 business-uri principale. Ok. Da? Cel din zona echipamentului de protecție a muncii. Da. Și cel de-al doilea este sub umbrela Campion Broker de asigurare și reasigurare. Aici aș vrea să fac o paranteză. Dacă în businessul de businessul cu echipament de protecție a muncii este un business clasic, cu marjă mică de profit, cu salariați, cu responsabilitate foarte mare, da? Sub umbrela Campion, responsabilitatea de viziune, obiective, de parteneriat nu este a mea, este a companiei. Eu sunt sub umbrela lor și de acolo am primit educație, am primit încredere, am primit curajul de a-mi asuma. Acolo m-am format și m-am educat. Este locul în care am crescut, sunt liderii care m-au format și care mi-au schimbat viața. Și atunci m-a ajutat foarte mult, având curajul să-mi asum acest plan B, care a devenit și el tot un plan A de-a lungul timpului. Cumva am putut să mă îmbunătățesc, să schimb lucrurile care nu funcționau la mine și mai mult de atât să aplic și aici și să cresc și să mă dezvolt și în activitatea cu care am pornit.
Iar după primii 10 ani de activitate și de muncă cu 2 business-uri în faza de formare, am putut să împart responsabilitățile cu bărbatul meu și să spun: aici răspunzi tu și eu vin și te susțin, și aici răspund și mă ocup eu. Mai târziu, apărând startup-urile și venind ca un suport, chiar le spuneam amicilor că am reușit să creez 2 business-uri fără să am un leu, și a venit momentul în care vin aceste finanțări și îmi dă șansa să văd și cum este un business în care ai o finanțare. Cineva îți dă niște bani și te încurajează să faci ceva. Și așa la naștere? Recunosc, dacă pentru mine nu a fost așa de greu să-mi asum să fac aceste business-uri când aveam un suport financiar, aveam deja o experiență de cum se fac lucrurile, iar aceste 2 business-uri pe care mi le-am dorit să le dezvolt sunt complementare celorlalte, pentru că Mariat Serv, având echipamentul de protecție a muncii, el are un diferențiator în fața clienților, pentru că produsele vin personalizate, așa cum își doresc clienții să se facă vizibili în piață, prin echipamentul de protecție. Și atunci, ca să nu mai externalizăm acest serviciu și să avem cumva, să depindem de timpul și de resursele furnizorilor, am creat o firmă care să ne deservească pe noi, să fie în aceeași clădire, să avem putere de decizie vis-a-vis de termene de livrare și vis-a-vis de felul în care trebuie să arate imaginea pentru clientul nostru. Cel de-al doilea business complementar a venit din dorința de formare și dezvoltare profesională a partenerilor de business, pentru că în acest domeniu al asigurărilor se lucrează în echipe, echipe care permanent au nevoie de formare, permanent trebuie să treacă de aceste etape, formare, normare, vine furtuna și apoi vine și performanța. Și aveam nevoie de un spațiu ca să nu mai folosesc biroul, un birou mare, cu suficient locuri, dar aș fi vrut să fie dedicat pentru așa ceva. Și s-a evit această oportunitate și așa cum toate faptele și toate întâmplările vin în viața mea singure atunci când este momentul, după ce am semnat contractul, o lună mai târziu, la etajul 3 al clădirii, clădirea are 3 etaje și un demisol, la etajul 3 al clădirii s-a eliberat spațiul de acolo și proprietarul a venit și m-a întrebat: nu vrei și etajul 3? Perfect. Sunt tocmai în momentul în care urmează să caut un spațiu pentru sala de curs și l-am utilat cu tot ce trebuie, cu tablă interactivă, cu mese de consiliu, cu scaune confortabile, flipchart, videoproiector, așa cum mi-am dorit, astfel încât să pot desfășura ședințele, momentele educaționale, cursuri de pregătire. Predai și tu sau sunt? Da, partea de dezvoltare a echipei, de managementul echipei, de formare, mă ocup eu, însă este foarte important să am în preajma echipei mele consultanți, experți, și aici vorbesc de inspectorii de asigurări, care știu foarte bine prezentarea tehnică a produselor, știu să ne explice ce se întâmplă în spatele asigurărilor și ce se întâmplă în cazul unor daune și cum trebuie instrumentate, și trainerii în zona asigurărilor de viață, a pensiilor, pilonul 3, un produs de care piața are mare nevoie, și este un circuit. Aveam foarte mare nevoie de acest spațiu, de acest spațiu dedicat și intim, aș putea să spunem eu, care să deservească echipei mele, și totodată nu vreau să-l las doar să fie folosit în după amiezele sau în diminețile în care noi ne întâlnim. Și m-am gândit, de ce nu, dacă acum faci parte de formare profesională pentru adulți, de ce nu te extinzi să faci formare profesională pentru adulți și în alte domenii? Având alături în echipa mea
experți contabili, inspectori de resurse umane, manageri de resurse umane, persoane calificate și cu expertiză, care aveau și calitatea de formator, a fost foarte ușor decât să creez acest puzzle și oamenii care am încredere, pe care îi respect, pe care îi iubesc, să vină alături de mine în acest parteneriat și să dăm drumul la partea de formare profesională. În momentul acesta facem cursuri de inspector resurse umane, cursuri de vânzări, cursuri de manager de resurse umane, cursuri de contabilitate, cursuri de competențe antreprenoriale și avem satisfacție. Tinerii vin tineri, vin persoane care vor să facă reconversie profesională, învață, țin legătura și după ce își primesc diploma acreditată, avem grupuri de WhatsApp cu fiecare grup în parte și interacționăm cu ei atunci când la noul loc de muncă sau la locul de muncă au situații cu care se confruntă, ne cer suportul și este o relație de câștig-câștig, pentru că ei se bazează pe relația cu noi, iar ei ne recomandă și astfel încât vin din recomandări noi cursanți. Și când s-a oprit totul pandemia, cum a fost? Că s-a uitat într-o stare de urgență, s-a închis tot? Da, o să-ți răspund imediat. Deci, pornind de la două business-uri principale, nu am făcut decât să atașez un business complementar, astfel încât eu să rămân focusată pe activitatea principală de business, să nu fac multe lucruri și cu rezultate puține, ci doar să-mi întăresc businessul principal. Și atunci echipamentul este în grija bărbatului meu, cu suportul meu, pentru că eu administrez afacerea, iar zona de broker de asigurare, sub umbrela Campion Broker de Asigurare, unde am acolo de acolo primesc toată experiența, toată baza, învăț permanent și pot să spun că mă hrănesc cu liderii de acolo, astfel încât să pot să devin cât mai mult și cât mai aproape de ceea ce sunt ei. Cum a venit pandemia? A venit așa ca un uragan. Te așteptai să vină o criză. Știu că mă așteptam să vină, o criză, dar pentru mine, criza pe care tot o urmăream ciclic că ar trebui să vină, nu avea legătură cu o pandemie. Era legată doar de zona financiară, de economie. O creștere foarte mare economică aduce în spate o perioadă mai lentă. Înainte de pandemie, cu o lună de zile, am luat decizia de renovare și reamenajare clădire. S-a muncit o lună și jumătate pe fiecare nivel, am schimbat parchetul, am făcut separatoare cu geamuri, arăta minunat. Și am apucat să mă bucur o zi de o casă curată, pentru că începând din următoarea zi, numărul de îmbolnăviri a crescut și s-au luat acele decizii de a se lucra de acasă în măsura în care se poate și am decis cu Costin ca să rămână acasă toți salariații, să nu expunem, nu știam cât de gravă este această problemă de sănătate, cum ne va afecta. Și atunci am considerat că eu ca și structură, dacă sunt multe greutăți în viața mea și le știu acolo, eu le gestionez, nu mă panichez, nu arăt frică, nu îmi consum energia și gestionez cum știu eu. Dar dacă mai vine cineva ca factor extern să pună presiune pe același stres, nu mai am energie ca să și rezolv problema. Și atunci am zis, decât să-i văd pe fiecare dintre oamenii cu care interacționez, și aici vorbesc de echipă, cu fricilor, că își pot îmbolnăvi părinții, copiii, că Doamne ferește ce se întâmplă, haide să vedem o perioadă de timp, noi am zis atunci 2 săptămâni, să-i lăsăm să lucreze de acasă și noi să luăm niște decizii corecte pentru ceea ce vom face mai departe, pas cu pas. Am luat ce măsuri am putut și din punct de vedere al economiei, ca să reducem cheltuielile. Am trecut prin etape ce facem dacă trebuie să închidem tot ce este aici, unde le vom duce, care sunt pierderile care apar în această perioadă, cum ni le asumăm.
Am dus totul până la absurd, adică cel mai rău și cel mai rău ce se poate întâmpla. Am acceptat că putem să trăim și cu asta. Da. Și dacă tot am acceptat că putem să trăim cu asta, am zis și dacă nu se întâmplă așa, haideți să vedem ce posibilități avem să mergem mai departe, care sunt businessurile care vor aduce venit în perioada asta, care sunt businessurile care nu vor aduce venit. Am avut noroc, au fost 2 business-uri care au produs decât cheltuială. Businessul de echipament a avut o nișă mai mică pe care am putut să mergem în următoarele 2 luni, în care echipamentul s-a redus în proporție de 80% pentru că și firmele au luat măsuri. Închis, și businessul în asigurări care a avut creștere. Și cumva lucrurile s-au așezat și s-au compensat și m-a dus cu gândul când am decis eu că în viața asta să nu lași decât un plan A, că nu se știe ce se întâmplă, am zis este bine că ți-ai asumat acest lucru, că și mental am putut să merg mai departe pentru că exista acel plan B, acel plan C. Dar relația cu clienții cum a fost niciodată când se închide totul? Știu, mai ales în partea asta de asigurări, îmi imaginez că discuțiile pe care le ai față în față cu clientul erau cele mai importante cumva, adică trebuie să vă mutați online. A fost o adaptare în forță. A contat foarte mult politica și liderii care sunt în spatele companiei de Campion Broker de asigurare, pentru că au implementat întâlnirile online prin intermediul Zoom. Am avut întâlniri și am ținut aproape cu liderii echipei, cu oamenii noștri din echipă și atunci am avut încredere și deschiderea că facem ceea ce este bine să facem. Ne-am repliat, au apărut modalități de plată în online, comunicarea, produsele puteau vândute în online, doar inspecțiile de risc la polițele Casco eram oarecum nevoită ca să le fac, dar erau făcute în aer liber. Am restricționat puțin accesul în perioada aceea de neștiință a lucrurilor în firmă ca să ne protejăm, ieșeam cu mască afară. Și acum toate adaptările astea pe care le-ați făcut în timpul pandemiei le veți duce în continuare? Adică sau veți reveni la... Cu siguranță, eu zic că nu numai eu, cred că și cei din jurul nostru vom avea un nou stil de viață, pentru că ceea ce ne-a determinat să luăm niște măsuri drastice atunci, o parte din acele măsuri am realizat că sunt foarte benefice pentru noi. Și atunci am construit acum un nou stil de viață. Obișnuim să ne întâlnim mai des în online cu colaboratorii, cu clienții. Am văzut beneficiile în a câștiga timp, pentru că nu ne mai deplasăm unul către ne este dor să ne vedem și să ne întâlnim în format fizic. Dar putem să stabilim acest lucru, să-l facem un pic mai rar și să folosim timpul de partea noastră. Da? Celelalte măsuri de igienă, de distanță, până la urmă putem să le facem astfel încât să nu ne simțim agresați. Da? Și zic că cu timpul vom ajunge în formula cea mai bună, doar să nu uităm ce ni s-a întâmplat. Deci unul dintre sfaturile pe care le-ai da oricărui antreprenor, mai ales unul tânăr ca mine așa, ar fi să nu am doar un singur plan. Să am plan B, C, D, unde te oprești? Nu cred că nu pot să dau acest sfat, pentru că noi suntem diferiți. Oamenii sunt diferiți și fiecare dintre noi trebuie să ducă mai departe ceea ce își dorește cu adevărat. Faptul că eu am luat aceste decizii în urma unor, nu știu dacă să le numesc traume sau situații experiențe de viață pe care le-am trăit și atunci eu mental mă simt mai confortabil dacă mi-asum să muncesc mai mult și pe 2 planuri, decât să muncesc pe un singur plan și dacă vreodată sunt pusă într-o situație delicată să fac atunci o reconversie, să iau atunci o decizie ce să fac. Așa funcționez eu. Acum, fiecare dintre noi, în momentul în care devenim antreprenor, avem niște lucruri prioritare. Am prieteni care spun salut și apreciez foarte mult ceea ce faci tu.
însă eu vreau să am mai mult timp liber pentru mine și familia mea și atunci nu mi-aș asuma niciodată ceea ce ți-asumi tu. Okay. Și au perfectă dreptate. De-a lungul timpului am avut momente de frustrare, da? Pentru că așa este, am alocat timp din timpul meu unic. Nu există timp pentru și timp pentru. Însă dacă eu m-am simțit confortabil, pentru că teama de a fi pus în situația de a nu avea, de a fi într-un moment de răscruce, a fost mai mare decât teama de a aloca câte puțin timp în fiecare zi pentru a avea un plan de rezervă. Funcționând diferit, luăm decizii diferite. Dar continui să înveți, nu? Adică continui să mergi la niște cursuri, continui să ai experiențe care să te motiveze și să... Niciodată nu mă opresc din învățat și consider că este prioritar pentru mine să-mi îmbunătățesc tot ceea ce știu, să învăț lucruri noi, să văd și dintr-un alt punct de vedere. Cred că nu-mi place zona de confort. Și cred că nu-ți place nici să ai așa, cum să zic, să ai tot timpul provocări. Da. Costin zice că dacă am terminat o provocare, când urmează să încep alta, pentru că eu nu pot să stau în banca mea și să mă odihnesc, că cred că mă obosește odihna. Dar obosești și tu? Adică... Da, obosesc și au fost momente în care am dus oboseala până la epuizare și în momentul în care am dus-o până la epuizare, semnalul de alarmă a fost tras de partea fizică a corpului și au început anumite slăbiciuni de sănătate, mi-au dat alarma și am fost nevoită să-mi dau restart. Și ai, nu știu, dificultăți în a delega sarcini sau ți-a fost greu la început să delegi sarcini? Simțeai că le poți face tu pe toate mai bine decât... Am trecut prin această etapă în care îmi era teamă că dând unui coleg sarcini pe care eu le făceam, ar putea să nu mă reprezinte la fel de bine. Însă cu timpul am înțeles că dacă vreau să pot să cresc și să fac lucruri pe care eu le simt ca și provocare, acțiuni care mă provoacă, nu pot să le fac și pe cele, da? Pentru că ceea ce te aduce într-un punct nu te va duce mai departe. Și atunci dacă vrei să faci acele sarcini care la tine au devenit rutină, la un moment dat vei fi doborât de această rutină și tu chiar dacă mental îți dorești să înveți lucruri noi, nu te poți duce către ele pentru că tu ești ocupată să le faci tot pe cele pe care le faci, le-ai făcut de-a lungul timpului, le stăpânești, dar ele sunt o rutină, te lasă în zona de seniorat. Știu să le fac, sunt stăpână pe ele, însă până în zona în care devii profesionist, mai sunt niște pași de făcut. Și pentru că dorința de provocare era mai mare decât dorința de a stăpâni lucrurile, treptat am învățat și am avut suportul liderilor și mentorilor din viața mea, care mi-au arătat că încet putem să creștem oameni, așa cum și eu am fost crescută, să poată face lucrurile, să poată să facă lucrurile cel puțin la fel de bine cum le facem noi, dacă nu chiar și mai bine. Trebuie doar să le dăm răgaz să facă acest lucru. Și timpul a demonstrat că așa este. Dar ți se pare greu să găsești acum oameni, nu știu, mulți se plâng că parcă nu mai sunt așa mulți oameni pe care să te poți baza sau că e foarte greu să-ți găsești un angajat de încredere sau un partener de încredere, nu știu dacă neapărat angajat. Cred că este greu, dar am încredere că atunci când sunt pregătită să fac acest lucru și îmi doresc cu toată ființa să fac acest lucru, să formez un alt om, va veni către mine omul potrivit. Și că eu voi avea, ca atunci când devii mamă. Înainte să devii mamă, găsești foarte multe motive pentru care nu ești pregătită să devii mamă. În momentul în care tu îți dorești acest lucru și ai devenit mamă, lucrurile se rezolvă de la sine. Știi să-l și alăptezi, știi să-l și hrănești, știi să petreci și timp cu el, îl iubești necondiționat și dacă te superi, ai răbdare. Exact același lucru se întâmplă și atunci când tu ești decis ca o parte din lucrurile pe care faci tu să le împarți cu un ajutor, pentru că este un ajutor pentru tine, indiferent că este salariat sau partener,
și ele se așează de la tine. Important este ca tu să nu uiți că în momentul în care vrei să ai așteptări de la el, să te poziționezi cum erai tu în momentul din spate. Pentru că doar așa vei avea răbdare și vei fi perseverentă ca aceea persoană să poată să ajungă unde ți-ai dorit și tu și, foarte important, să-și dorească și el. Că dacă nu îți dorești și tu și el, și atunci îți vin în preajma ta oamenii potriviți la momentul potrivit. Mă gândeam în timp ce vorbeai că toate afacerile astea le-ai crescut într-o perioadă în care, nu știu, social media nu era atât de dezvoltată cum e acum. Da. Și mulți încep o afacere acum și se bazează foarte mult pe partea asta de social media. Pe atunci, era să zic pe vremea ta, da. Pe atunci, vă bazați foarte mult pe networking-ul ăsta, face-to-face, așa, nu? Adică discuțiile erau mult mai importante decât o postare sau, nu știu, cum arăta site-ul sau vânzări. Da. Spunând acum, ca o paranteză, ca o glumă, spunând pe vremea mea, să știi că nu este chiar atât greșit să spui pe vremea mea, pentru că, având și calitatea de bunică, Da, știu, cei care o să se uită la noi și care nu te cunosc, o să zică, vai, ce bunică tânără. Da. Chiar ești o bunică tânără. Chiar sunt o bunică tânără. Și atunci, pe vremea mea, pe vremea ta, când nu erau site-urile, pentru că suntem printre primii care și-au asumat, am intrat în zona aceasta de sistem privat, chiar dacă am intrat în calitate de salariat în 1994, da? Nimic din toate lucrurile și toate avantajele care sunt acum în piață nu existau. Noi întâi am făcut, am greșit, am corectat, am învățat și am mers mai departe. N-au existat consultați care să vină să ne învețe cum se fac lucrurile, ci pur și simplu ne-am asumat că o să le învățăm pas cu pas, făcând și greșind. Da. Iar asta e unul dintre marile avantajele pe care le au antreprenorii de acum, toată informația asta la care au acces, nu? Și oamenii la care pot apela efectiv ca experiențe și să învețe din experiențele. Și sistemul educațional care se pune acum la dispoziție. Dacă vrei să faci un business de calitate, ai posibilitatea să înveți cum să faci acest lucru, cu un efort financiar, bineînțeles, însă depinde ce este prioritar și important pentru tine. Criza, că nu e, asta, că vorbeam mai devreme de criza de acum, nu e prima criză prin care ai trecut, dar e total diferită de, cel puțin de cea din 2008, nu? 2008-2009. Da, aș putea spune că prima criză economică pe care am întâlnit-o, a fost cea din perioada 98-2000, în perioada aceea, când lucrurile mergeau foarte bine în piața economică, însă nu erau bani. Totul se întâmpla la momentul acela prin troc, da? Adică cumpărai sare și ca să ajungi la... Vindeam echipament de protecție și ni se plătea cu sare. Și ce făceați cu ea? Luam sare și sarea o duceam la depozitele care vindeau către piață sau luam sarea și o duceam în bazele care livrau mai departe în industria petrolieră și luam petrol și petrolul îl duceam în industria de mașini și luam mașini și le duceam la salină care făcea sare. Și banii veneau doar în balanța contabilă, ei nu existau ca și cash flow și era o mare problemă din ce se dau salariile și din ce se plătesc taxele la stat. Pentru că foarte puține erau firmele care puteau să plătească cu lichidități. Atunci se făcea compensare cu gaze, se făcea compensare cu energie electrică, adică și s-a putut lucra și au putut fi creșteri financiare frumoase și în aceea perioadă. Depinde cum te poziționezi, ca victimă și vezi ce nu se poate sau vezi oportunitatea de a face lucrurile cu instrumentele pe care le ai la momentul acela. Și acum, trecând prin toate aceste crize, cumva, ce ai învățat? Sau care este, după încă o criză pe care ai depășit-o, ce ai mai adăugat acolo la bagajul de cunoștințe? Că totdeauna poate fi mai rău. Că timpul este foarte prețios și că, indiferent prin ce perioadă dificilă trecem, să nu uităm să ne bucurăm, să ne păstrăm integritatea și valorile pe care le avem
și că va trece. Va trece și că atunci când luăm anumite decizii, și aici mă refer în zona de business, trebuie să ne gândim că în acel moment în care am luat decizia, ce se întâmplă dacă mâine vine o perioadă prin care am mai trecut. Și să vedem în ce măsură putem să ne creăm și această rezervă. Adică dacă se întâmplă asta mâine și tu vrei să faci această investiție, cum vei gestiona? Îți asumi și din aceste puncte de vedere. Pentru că deja ai trăit niște experiențe și poți să-ți asumi și nu faci nimic rău dacă duci un pic într-o extremă un plan business pe care ți-l faci și ți-l asumi și cu aceste situații care pot apărea. Spuneai la început că ai început la început că afacerea a plecat fără bani. Cum n-aveai bani. Acum un antreprenor un om care vrea să înceapă un business și nu are bani, cum să facă? Este mult mai ușor. Trebuie doar să își asume că vrea să aloce timp, să aibă răbdare și să învețe cum să-și dezvolte acel business. Pentru că există aceste startup-uri, Antreprenoria Smart, Startup Nation, poate să facă acest lucru. Doar că noi venim din perioada aceea în care nu aveam nimic din niciun punct de vedere, era pe principiu ce am avut și ce am pierdut. Adică nu ni s-a părut atât de grav să ne asumăm. Acum ținta, pentru că tot ce se întâmplă în piață este la un nivel elevat, totul este frumos, totul arată bine și atunci ei își pun acest target. Mi este greu să ajung acolo și singur își taie din avânt și din aripi. Însă instrumentele pe care le au acum sunt mult mai facile decât cele pe care le aveam noi. E cumva și senzația asta că nu faci suficient, că nu ajungi suficient de repede la obiectivul pe care ți l-ai trasat. Poate îți trasezi niște obiective prea mari, trebuie să o iei așa pas cu pas, sau e bine să ai un obiectiv foarte mare? Păi, viziunea este cea care te lasă să visezi și să te uiți în interiorul tău și să vezi cât de mult și până unde poți să visezi. După ce ți-ai lăsat frâu viziunii, trebuie să vezi misiunea, de ce vrei să faci acest lucru, care este motivul pentru care vrei să faci acest lucru, după care te duci către obiective, le transformi dintr-un vis într-o realitate și spui obiectivele strategice pe care ți le propui să le îndeplinești, le spargi în obiective operaționale, apoi le duci într-un plan de activitate și pas cu pas, din ceva macro, ajungi în ceva punctual și vezi ce ai nevoie ca să faci asta. Și în momentul în care spui ce ai nevoie să faci asta, verifici tu cu tine dacă poți să-ți asumi și cu cine poți să-ți asumi. Și găsești soluții. Și vezi că nu este bine, nu te sperii. Te duci acolo, este foarte important să vezi unde nu este bine. Foarte important să ai un plan de afaceri, dar nu de la mic la mare. De la mare până la mic, pentru că acolo la mic ai puterea și nu-ți mai este teamă să faci schimbări. Pentru că l-ai dus în amănunt. Să mă vopsesc blondă sau să mă vopsesc brunetă? Dacă ai adus în momentul ăla, este mai ușor să decizi ce ți se potrivește. Dar dacă nu stabilești că de fapt vrei să te vopsești, nu știi ce ai de făcut. Te uiți în altă direcție. Nu știu, mulți văd doar partea asta strălucitoare a antreprenorului, care are timp liber, asta odată, și că câștigă foarte mulți bani și își permite niște lucruri. Dar odată ce te apuci de ele, vezi că nici timpul nu e parcă atât de mult, iar banii vin greu, cel puțin nouă așa ne s-a întâmplat. Adică nu că vin neapărat greu, cât poate nu vin atât de mulți când ne așteptam sau când ne dorim. Cred că depinde de fapt ce definiție punem în spatele cuvântului bani. Pentru că dacă bani înseamnă valoare, atunci, eu sunt un om care stau fără bani în buzunar. De multe ori iau un taxi, ajung la birou și îmi dau seama că n-am niciun în buzunar. Nici măcar nu contează, nici măcar sunt concentrată dacă am sau nu un ban în buzunar. Pentru mine bani înseamnă unitatea de măsură cu care măsor faptele, acțiunile pe care le fac.
valoarea care crește în urma deciziilor mele. Și atunci nu mi-este teamă când fac calculul și îmi dă minus 10.000 la lună, pentru că mă uit acolo unde am pus acțiunile pe care le fac, cel de minus 10.000 la nivelul acela de lună îmi va da un plus reportat peste 3 luni ca rezultat al acțiunilor. Și îmi asum acel minus. Peste 3 luni voi avea aceea situație, pentru că am crescut de la nivelul 1 la nivelul 2 și mi-a crescut și nevoia. Vreau să mai fac niște lucruri. Și ce fac? Îmi asum iară un minus. Și atunci, despre ce bani vorbim? Bani de cheltuială de buzunar sau bani de investit? Pentru că vine un moment în care sunt sigură că vor fi bani pentru investit. Dar tot eu trebuie să-i gândesc și să-i cresc. Că sunt antreprenor și asta este rolul meu. Și dacă îmi doresc aceste provocări să cresc și să cresc și să cresc, îmi asum ca banii pe care i-am ca și profit, ca și rezultat ai muncii pe care o fac, să investesc. Și atunci nu pot să spun că am satisfacția banilor în buzunarul meu, dar am satisfacția faptelor din spatele banilor pe care i-am câștigat. Din ce te simt eu așa, nu ești genul de om care, nu știu, să își stabilească ca obiectiv să aibă un iaht la Monte Carlo și așa mai departe. Adică cred că ține mai mult de siguranța ta, așa, să simți că tu și familia ta sunteți în siguranță financiară, da? Că fetele tale nu or să treacă poate prin nevoile prin care ai trecut tu. Da, și am grijă ca să aloc buget pentru educație. Și le-ai pus și... Bine, ești broker de asigurări, îmi imaginez că au și ele un fond de economie. Pe care crezi că o să-l folosească la un moment dat să-și dezvolte și ele propria afacere? Sau vor prelua de la voi? Noi, de exemplu, n-am avut un fond de afacere când am plecat, un fond de economii de la părinții noștri și atunci mă gândesc că poate copiii noștri, având niște economii acolo... Le-am creat aceste posibilități prin asigurări de studii. Fiica cea mare, când a împlinit vârsta de 18 ani și avea prima poliță, am folosit-o ca și avans pentru mașină. Deci am transformat-o într-un instrument prin care ea să poată să aibă libertatea de deplasare și să poată să evolueze mai mult. Nu am limitat-o ca și timp. Consider că fiecare dintre fetele mele își va găsi drumul potrivit și ele știu din partea mea că cel mai important este ca ele să fie fericite. Cu afacere sau fără afacere. Și fac tot posibilul și îl învăț să gestionez acest lucru, deși este foarte greu, să mă abțin să le dau direcții. Este foarte greu și de multe ori nu am respectat acest lucru și timpul mi-a dovedit că am greșit. Și, de exemplu, cu fiica cea mică, până acum ceva vreme, eu aveam impresia că ea tinde să se ducă către medicină veterinară, pentru că este foarte pasionată de animale. Am văzut-o că se uită foarte mult la filme documentare cu medici veterinari, cum salvează, cum îngrijesc animale. Am văzut-o cum urmărește animalele pe care le avem în curte și în subconștientul ei, cred că fără să vreau, am plasat puțin câte puțin această idee. La școală am mers pe zona de științele naturii, a fost o alegere oarecum comună, dar cred că ea cumva ținea la imaginea, ca și elev într-o școală, eu am interpretat că de fapt merge pe drumul acesta și am ajuns în punctul la care, la începutul clasei a 11-a, mi-a spus să vreau pregătire la fizică și la chimie și eu am întrebat-o de ce, pentru că îmi trebuie la bacalaureat și am zis eu nu-ți dau bani de pregătire pentru bacalaureat. Pentru asta te duci la școală și înveți, eu vin și te ajut financiar pentru o educație suplimentară, însă să-mi spui care este obiectivul tău, ce-ți dorești tu. Zic, vorbim când te hotărăști. După 2 săptămâni, fiind în clasă de științele naturii, ce se discută? Despre medicină. Și a zis, bine, m-am hotărât, dau la medicină veterinară. Am mers, am început pregătirea. După 2 luni de zile, copilul meu cu lacrimi în ochi, că este greu, că este mult de învățat, că nu-i place, că ea nu se descurcă pe fizică. Ne-am blocat. Și am început să cer ajutor. Am vorbit cu prietenii apropiați și care mi-au spus, ți-am spus că
acolo tu pui semințe și o să-ți pară rău. Ia, vezi ce faci. Și am găsit pe cineva cu experiență în a ajuta pe tineri să-și găsească mai ușor abilitățile pe care le au, cu experiență în zona de management a resurselor umane și de o lună și jumătate, o dată pe săptămână, merge și face consiliere. A venit din prima zi acasă și a zis: te rog frumos, sună pe doamna și oprește pregătirea pentru că eu nu sunt pentru medicină veterinară. Și atunci, ca să-ți răspund la întrebarea pe care mi-ai pus-o, voi avea răbdare și le voi oferi dragostea de care au nevoie și încrederea că își vor găsi drumul lor. Și dacă vor vrea să meargă în continuare pe drumul ăsta de antreprenoriat, le vei da sfaturi? Da, și sfaturi și suport, clar. Îți mulțumesc foarte mult, Mihaela, pentru discuția asta atât de sinceră și drag. Te mai aștept oricând. Cu plăcere, de câte ori o să mă inviți. Mulțumesc! Nu știu voi cum sunteți, dar pe mine m-a încărcat de energie această discuție. Aici se încheie primul episod al podcastului Business and Pleasure, un episod din care am aflat care sunt pașii pe care un tânăr antreprenor trebuie să-i urmeze pe acest drum, dar și care sunt uneltele pe care le are la dispoziție în ziua de azi pentru a reuși în afaceri. Tot astăzi am aflat și povestea din spatele succesului Mihaele Berteanu și dacă v-a plăcut această discuție, vă invit să dați un like. Vă invit să dați și subscribe acestui canal pentru că vom avea astfel de discuții săptămânal, iar în secțiunea de comentarii puteți să ne spuneți ce sugestii aveți pentru noi, dar și ce oameni ați vrea să invităm aici ca să stăm de vorbă. Vă mulțumesc și toate bune!